Bună seara și bun găsit la un nou episod al emisiunii Destin Demografic, episodul cu numărul 10. Lunga pauză de la ultimul episod se datorează, după cum probabil bănuiți, activității noastre de teren în cadrul campaniei electorale, activitate care ne-a consumat cea mai mare parte a timpului liber, timp pe care altfel l-am fi folosit cu siguranță pentru realizarea de noi episoade ale acestei emisiuni și pentru ținerea voastră la curent cu viața naționalistă din România și Europa. Ca de obicei, înainte de a intra în subiect, vrem să vă readucem aminte că Noua Dreaptă TV poate fi accesat și pe platforma media BitChute și pe rețeaua socială VK. De asemenea, pe Telegram avem canalul oficial și chatul oficial Noua Dreaptă, unde puteți intra pentru a afla noutăți despre acțiunile și dezvoltarea în general a Noii Drepte. Vreau să dedic emisiunea din această seară tuturor camarazilor și camaradelor ale căror eforturi și sacrificii făcute în mod absolut voluntar în toată țara au făcut posibilă o campanie electorală consistentă și eficientă, ale cărei rezultate le vom afla după alegerile de mâine. Așadar, Noua Dreaptă s-a aflat până acum în plină campanie electorală. Este prima noastră campanie electorală pentru Parlamentul României din istoria Noii Drepte. Vă reamintim că Noua Dreaptă, deși are 20 de ani de activitate naționalistă, istoria noastră ca partid este una scurtă, de doar câțiva ani. Acesta fiind motivul pentru care este primul ciclu electoral în care ne prezentăm. Unul din primele lucruri pe care trebuie să-l menționăm imediat după depunerea candidaturilor este că Noua Dreaptă are candidați aproape exclusiv din interiorul partidului, membri verificați și trecuți prin ani de luptă naționalistă. Camarazi de o loialitate și integritate dovedite în timp. De altfel, noi cred că suntem singurul partid neparlamentar care nu a căutat candidați prin alte părți, doar ca să-și completeze listele, ci am preferat să nu candidăm acolo unde nu avem filiale, unde nu avem proprii noștri candidați și unde nu avem camarazi care să și susțină o campanie electorală, pentru că nu e suficient să avem doar candidați. Am văzut diverse partide care se dădeau de ceasul morții să aibă liste de candidați peste tot, fără a mai ține cont de calitatea, în special morală, a respectivilor candidați. Am văzut oportuniști rămași fără partid sau cu partide de mâna a treia, fără a jigni pe nimeni, profitând de disperarea și lipsa de discriminare a unor alte partide pentru a se propune pe lista de candidați ale acestora. Și am mai văzut și partide care, pentru că nu găseau candidați într-o circumscripție sau alta, au ales să propună candidați oameni pe care cu o săptămână înainte nici măcar nu-i cunoșteau, sau oportuniști notorii de care s-ar jena orice organizație onorabilă. Noi am ales să evităm aceste metode de racolare a candidaților, riscând ca din această cauză să nu putem avea candidați în unele județe. Dar conform educației naționaliste pe care majoritatea dintre noi și-au format-o în ani de luptă în cadrul Noii Drepte, am preferat să urmăm celebrul dicton mai bine pierzi pe drumul onoarei decât să câștigi prin mișelie. Iar din acest motiv, Noua Dreaptă a refuzat să propună candidați neverificați sau oportuniști în județele unde nu avem filiale, astfel încât aceste județe au rămas neacoperite. Sigur, formarea de noi filiale continuă. Una dintre cele mai noi, la Iași, de fapt nu chiar nouă, ci mai degrabă aflată în refacere, rănăscându-se cu doar câteva zile înainte de termenul limită de depunere a listelor de susținători. Și chiar și așa, entuziasmul și dedicarea celui mai nou lider de filială, Cătălin Alexandru, l-au determinat să încerce imposibilul, strângerea semnăturilor necesare pentru județul Iași în doar o săptămână. Și deși nu au reușit să strângă numărul legal de semnături, au atins totuși o performanță remarcabilă, ajungând la aproape un sfert din acest număr, în condițiile în care Iașiul este unul din județele cu populație cea mai numeroasă și în care este nevoie de cel mai mare număr de susținători, de semnături. Spun toate astea pentru a se vedea că doar activitatea de a propune candidați și de a strânge un număr imens de semnături pentru validarea listelor de candidați reprezintă în sine o luptă separată de campania electorală propriu-zisă. O luptă care consumă resurse, efort și timp,
O luptă în care birocrația este atât de complicată și de stufoasă, încât necesită un departament separat doar pentru a îndeplini cerințele birocratice? Desigur, cei care au complicat atât de mult procesul electoral sunt partidele parlamentare, care sunt finanțate de la bugetul de stat. Au garantate locuri în birourile electorale, spațiu de emisie în presa audiovizuală și își permit, făcând campanie pe banii statului, să cheltuiască sume mari de bani doar pentru îndeplinirea formelor birocratice obligatorii. Este neapărat important de reținut că, în timp ce partidele parlamentare, prin lege, își finanțează campaniile electorale cu bani primiți gratis de la bugetul de stat și au acces primele la locuri în birourile electorale și la spații de emisie la radio și TV, partidele neparlamentare trebuie să atragă fonduri din exteriorul partidului sau să pună bani din propriul buzunar pentru campanie, inclusiv la radio și TV. Asta ca să răspundem celor care ne cam acuzau că nu prea suntem vizibili la televiziunile oficiale. Răspunsul e unul simplu. Pentru că partidele parlamentare au votat legi prin care să se asigure că celelalte partide au acces limitat la mijloacele de informare în masă. Având în vedere toate aceste dificultăți, Noua Dreaptă a reușit să candideze pentru alegerile parlamentare, fiind astfel singurul partid naționalist prezent pe buletinul de vot la 6 decembrie. Sigur, mai există partide patriotice, conservatoare, tradiționaliste și așa mai departe, cu care avem, desigur, și puncte comune. Dar niciunul dintre ele nu este naționalist. Ba chiar unele dintre ele nu se dau înlături deloc să ne atace și să ne facă rasiști și extremiști, doar pentru faptul că ne interesează, între altele, de exemplu, conservarea etnică, biologică și genetică a elementului românesc și, în general, a populației albe din Europa. În altă ordine de idei, Noua Dreaptă este singurul partid, dintre cele cu o oarecare relevanță, desigur, care a folosit exclusiv resurse proprii în această campanie electorală. Nu cred că mai există un partid în România unde cei care au lipit afișele, de exemplu, nu numai că nu au primit niciun ban, dar au plătit ei înșiși afișele respective, indiferent dacă a fost candidat, președinte de filială sau simpli membri. Sau nu cred că mai există vreun partid în care celor care s-au deplasat din ușă în ușă, din cartier în cartier, dintr-o localitate în alta, pentru distribuirea de pliante electorale, nu le-a trecut o clipă prin cap să ceară bani pentru așa ceva, singura lor mulțumire fiind că au pus umărul la lupta pentru neam și țară, la trezirea de conștiințe naționale. Nu neg că or fi existat exemple individuale de acest gen la un partid sau altul, dar Noua Dreaptă este singurul partid în care acest spirit s-a manifestat în masă, nu doar la câțiva indivizi. Cu mâna pe inimă spun că este admirabil efortul camarazilor noștri care zi și noapte, nopți cu temperaturi unele sub zero, au alergat zeci și sute de kilometri în campania electorală, consumându-și tot timpul liber pe care l-au avut la dispoziție. Filiale care au sărit în ajutorul unor județe rămase din motive obiective ceva mai în urmă cu campania electorală, într-un exemplu de camaraderie poate unic în istoria politică recentă. Nu vreau să-i aduc aminte pe toți acum, pentru că ar ocupa prea mult timp și mi este teamă de fapt să nu uit și pe cineva. Deși poate că ar merita cu toții cu prisosință acest spațiu. Oameni buni, am văzut în ultimele luni exemple de dăruire din partea camarazilor noștri implicați în campaniile electorale, care cel puțin mie îmi garantează că neamul nostru mai are caractere, mai are luptători. Iar cu acest fel de caractere, vă promitem, putem face inamicului viața un coșmar. Deși a fost extrem de greu, epuizant pe undeva din punct de vedere fizic și al resurselor financiare, nu putem să nu ne mândrim cu faptul că ne-am susținut singuri, nu avem nicio datorie la nimeni, nu am folosit contribuții financiare decât din interiorul partidului și în niciun caz de proveniență dubioasă sau incertă. În ceea ce ne privește, voi, cei care ne urmăriți, deși poate pe unii dintre voi îi bate gândul să voteze cu alte partide sau să-și exercite așa zisul vot util, între noi fie vorba teoria votului util fiind una dintre cele mai mari manipulări în masă din istoria recentă și una din cauzele principale ale perpetuării la putere a partidelor antiromânești. Așadar, voi știți în adâncul sufletului că Noua Dreaptă este cea care a început, într-adevăr, lupta naționalistă cu 20 de ani în urmă.
și a dus și greul acestei lupte în tot acest timp. Că doar noua dreaptă are suflul necesar pentru a continua, indiferent de rezultate. Sigur, ca de obicei, înainte de alegeri au apărut ceva partide noi, patriotice, conservatoare, dreaptă alternativă și așa mai departe. Dar vă garantez că, la fel de rapid cum au apărut, la fel de repede se vor destrăma imediat după alegeri. Iar peste 4 ani, înainte de următoarele alegeri, vor apărea alte persoane și alte partide dădătoare de noi speranțe, care vor deturna o bună parte din votul naționalist, pentru ca apoi să dispară în neant cu misiunea îndeplinită. Noua dreaptă însă, indiferent de rezultatul alegerilor, va rămâne aici și peste 4 ani, și peste 8, și peste 12 ani. Noua dreaptă nu s-a născut partid politic, ci a creat unul, după 15 ani de luptă civică naționalistă. Noi suntem, dacă vreți, o comparație ca un maratonist care e în stare să parcurgă oricâți kilometri și oricâte cicluri electorale e nevoie pentru a ajunge la finish. Și nu ca un sprinter care își consumă toată energia și este epuizat după 100 de metri. Așadar, nu-mi rămâne decât să vă las cu propria voastră conștiință, cu propriile speranțe. Și repet, chiar dacă vă gândiți la alte preferințe electorale, știți în profunzimea conștiinței voastre că de fapt nimeni și nimic nu se compară cu noua dreaptă. Că indiferent ce s-ar întâmpla, la vremuri de cumpănă, tot noi vom fi cei care ne vom urca pe baricade, cum am făcut-o de sute de ori până acum. Naționaliștii sunt și vor fi întotdeauna aici. Vă urez o seară bună și o conștiință curată mâine. La revedere!